Bună, fraților, bine am regăsit la un nou episod. Suntem aici cu David și cu Vasile. Astăzi vom filma un videoclip care te mântui un drop. N-am bicicleta mea ce veche, am una mai nouă, care s-a stricat un pic la reparație. Și mergem undeva să dăm un drop și revenim de acolo. Am ajuns aici. Este cu undeva pe aici. Și azi încerc să-l dau cu bicicleta asta aici. Știu că nu cred că pot. Dar n-am ce face, asta e. Hai că mă filmează cineva și revin. E un pic cam extrem, așa să fiu sincer, dropul. N-aveți ce face, cam ăsta dropul. Bine, e săritură un pic mai măreșoară, dar n-am ce-i face. Și mergem altundeva să mai filmăm un drop. Plecăm acum. Fraților, înainte să plecăm de aici, a dat și David un drop și da, caput. S-a cam dus un pic roata. S-ar putea că el nu mai filmează peste 2-3 zile. Și cel care îl urmăriți acolo, trebuie să-l așteptați un pic. Da, asta e. N-avem ce face. Trebuie să-ți facă pana și cred că revine și el cu YouTube. Hai, fraților, că dă și tovarășul meu un drop. La da, bă! Forța, Vasile! S-a cam dus rucriderul. Aici. Deci, bă, a dat fix drop-ul ăsta și când s-a învârtit, nu mai funcționa roata ca lumea. Spate este bine. La mine cu bicicleta asta de moșnegari încă mai merge roata. Nu pot să zic că nu. Ne ducem de aici și revenim de altundeva. Fraților, acum ne ducem. Mergem cu David acolo, cu pană. Trebuie să ne ducem la casă la el să lăsăm bicicleta. Și cred că se trotineta, nu știu, habar n-am, care și trotinetă electrică. Și păcat că am făcut pană pentru că astăzi avea de filmat foarte, foarte mult. Și din păcate nu mai poate filma. Nu știu ce să fac, asta e. Vasile, aici dați și voi acolo un follow la Vasile. Că postează și el acolo. Postează și el acolo. Și mai vedeți și la el acolo. Bă, să-l așteptăm pe David, bă. Bă, să mergem pe pană, bă. Bă. Și bicicleta mea stricată. Acum s-a stricat și a lui. Și duminică aveam de filmat un videoclip nou. Și dacă nu vine el, nu cred că mă aduc nici eu. Vasile aici în forță cu bicicleta lui. Vasile! Hai! Fraților, trebuie să mă duc la David. David că și trebuie să-i facem un pic pana la bicicletă. Pentru că dacă eu fac, poate mai continuăm mai după aia. Să vedem dacă se potrivește camera care o are el, cât și care o cameră. Acum nu sunt sigur, ne ducem acum acasă la el. Dați și voi acolo un follow la David că îl găsiți pe YouTube. Și continuăm după dacă putem face pana. Sunt aici la o rampă foarte, foarte faină, construită de noi. Să o dau un pic și revin. Și am oprit video. Acum. Fraților, o veste foarte grea. M-am lovit la picior puțin, dar n-am nimic, dar că pot merge. Și să sperăm că n-am pățit nimic grav. Mă doare puțin. Merge. Ne ducem la David. Acum. Pe drum pe aici îi facem și... Am dat și dropul la în timp, dacă tot am venit. Și trebuie să mergem la el. M-am pălit puțin în picior, am ferit fix pe el și m-am speriat ca să nu poate ceva mai grav, Doamne ferește. Da, azi bine, n-am nimic. Mergem acum la David. Am venit la magazin aici să luăm camere. 26. Cred că da. Mergem la casă. Mergem acum către casa la David.
Stă undeva pe acolo, la poarta aia. Mergem acum să iem râpa. Iem o râpă mai mică. Revin să ies afară. Să vedem dacă ne lasă. Și așa. Fraților, închei videoclipul de aici. Nu uitați să dați un like, un subscribe, vă rog frumos. Și ne vedem la alt